Bună seara! Bună seara, te închis mântritori! Gine naflăm iara tu joia de mobete armânească. Tora seara vanidzem tu altă Vasilii, vanidzem tâși Italii. Și avem oaspide acolo, Vangio Zega. Vangio, gine ne viniști tu mobete armânească. Ți-a dar cum este acolo Italii? Bună seara, gine vă fai. Cum este Italii? Că tu ume tu tore noapte, i-am zis în țearnă, ama vă să întreagă. Vasa, drag, em tora vine iarna, ți putem să așteptăm, chiros slab. Vine iarna și cu ploile, vine toamna și cu ploile, tora vine iarna și cu negurile. Cu neurile. Voi nu agărșesc să spună mântritorilor a noștri, că ați vor să bagă întrebări, pot să da restul lucru, sunt live-ul să zvârtești tora pe Facebook și avem ații de adun cu noi Maria Cucliciu Crăciun și Viorel Crăciun și Șana, sigura, ea nu este lipsită ca noară. Ea este de adun cu noi și vă ajut ei cu partea asta tehnică și să ne spună desi avem și întrebări titinii. Ca fioară, mutritorii noștri știu, ahurhim cu partea de zărțini armânească. Și că a spune în tine niheamă de isnafea ta armânească, de ți soi titrați, de ci soi avzâtă titrați. Im tora să spun, Minescu am intrat la pas englez de augustul, unii ne-au se deșezați tu hoara de lisinții, eu era hoara toată de armâni. Mi se pare că avea un maș ținut armân, m-am întrebat pe armânii, ție, armânescu, că ăștia armânești. Escu hileu culaci grondi, escu de la taifa grondi, data mea era de la Zega. Așa că în Manintin nu avea eBay, să-l cumpere, asta era gratis, una turlie de dare, că este fratele, tatăle ți-mi crescut și data mea, nu avea șor și îngăzbrără cu data mea biologică, a zis, Emil, nu știu, ți-a zis, astea ușii îți bagă pe zbor, să-ți depisească acest lucru, că nu avea șor, să ia un de la tatăl meu sau biologică, el avea 3 șori și una fată. Ghinema nu vrură, să mutea, noi o să avem decât unul, să ție iasă, șorva seasă, feteva seasă, se avea soț. Ajung și mine, una imediat era la Zega, e cribilul, și așa uai par numai Zega. Eu vă să spun că maia mea era de la Beza, Maria Beza, nu știu de ce, și soi cu vără de ce Beza ți cănăscuți. Papul era de la Grondi, un căsurile meu zusi Viena, acolo ți placa, ți dea de reparat de Concerthaus și a fost un stadiu Grondi, mă desi iasă de lichena, că și soi, nu știu. Sigur ar fi soi. Știi că are familie Grondi, gata de tu Eperlu, de găstu meridione, cum o zic la Italie, are Grondi, ca o stema ori, avea familie, doar nu, desi existează, nu știu. Și de Crividul, până la 68 de ani, și acolo eram părinții care o gramini toată tatei cu dada. Și după purtăm cocenii, ne cheam Zăvar, când am ajuns în cocenii, eram tuxeanii. Cât largul era cocenii de hoara? Cocenii sunt de Crividul, sunt vă trezați să ținți de kilometri. Am atunci, tastalintini, pe autobuz, părea mult mai largul ca tora. Era largul, tate dumneatu, am ajuns în cocenii, zicea, noi chem și-o dăse tuxeanii. Că el era mintat punicva strii cocenii, acolo băna... Cloare un munte, când a stănit ora un festival, ca fi... Da, el era acolo, se mintat și știa cafea în cheatră și tot n-a demonstrat în sus sucta, că el se ducea când sivă tu hapse, tu un cirche, nu poți bănesc mine tu asta. Vrei, nu vrei, bănăm. Avem multe zori până fă lucruri, că nu cunoșteam cană. Nu aveam soi, nu aveam țea și nu mă așățea. El strapse de a lui soi armânească. Tehirima se scova, fratele era lângă el, andu frate în sus tu hoara. Hoara tot mai zân mamul să le juntați, iar tu să rămâi. Mine am închisiu, sculi 3 șopăti, nu știam să se zlavă. Ajuns și cocene, eram de 8 ani, aveam anul 2 de sculie elementară. Și acolo mizi învățai armânești. Până la 4 ani ți de elementară, după
elementară să dăm cu mai multe profesori. 4 ani era mașcă, una de scăliță, după apă, era cu mai mult să da schei. Și după, de pe si elementară, cu 8 ani, mi-am găsit la liceu, cu ce ne Până și tot ce era una bană, muito bună, ma iar tot na că zic tu că tu xiani, că nu ai cană lângă tine. Noi armânii de ceale părți, de Ovcepole, mamă tu ziră pe că să bați, să drăm migrația de coară, tu că să vă, după anii 60, noi 68 obțin, și de pe si, cât la anii 80, multă agonie și multă nebună să trăcea, ca să rămânea armânitul corele goții, vă să avea și altă identitate. Și acea limbă ți-o învățăm noi, că cum era atunci, azi nu mată să zbăraște, nu știm noi acea limbă. Micărsescu, noi ne-am adunat și altă oară, am Micărsescu sapdu cât din șațbură și țarmânești și mi-a zis că erai de 8 ani, anda fudiși din hoară, ți aduțere aminte ai dit chirolo ațel, de erai ca mult de manic, piciuric, și cum era zbănestul în hoară, eu era n-ai mai mulți armâni. Mini bănai tu da o familie. Năsem iarna, eram coceni, până învițam. Că te așteptam acea ziua ce vă seau cărțile de la sculia, o altă ziua pe împore mi-a băgat atunci, eram eu cu Sancu, băgat pe împore, păutea eu biletul și zise, o sa zise Ovcepole, de pune, era vreo 2 kilometri de licență, largul mini pripade cu trasul, care și iniziam, știa America, asta sunt o familie biologică, asta știa că va să ajungă țaia zăli și mă așteptam, nu avea niciun problem. Ația era conductorul, ce căpta biletele, teatuți și mi depunea coții. Ne zeamă coții și deam 2-3 mei și mă tuței 2-3 mei și câteva oară mi încăceam cu fratele mamele și cu soarme, adică mine eram 4 inși, fratele mamele, lui că Dumnezeu are 12 ani, și am astea cu un frate care era tu rebu gărceșcă și soarme care era se vele, să bănească. Ei, după de delicinții, că tu crescui mine de 15 ani, sportară toți veles. Noi, coții de licenții, eram tu da o casă, da o familie, tu una casă, zicem, că 2 frați, o ale 3 fișori, o limită. Noi de alții 4-7. Mai o aia corba, ajungea și alții să ne poți tu să o ia în hoară, de o este sor, de o altă sor, de o este hilie, o altă hilie, mea care înseamnă 12, 15 inși. Nu știa eu să bagă. Spuneai de maia ta că era mult avută. Care era averea? Ea se întrebam, deci și tot se spunea, mine ești unde n-am avutele, să ți mai zi, am 3 springhiți de nepoți. Și ația, maia, să spun că te ții, cum vine este de situație de armânie de Ovcepoli, de sportarea toți este hori. După polemul al doilea mondial, ce este, Terra, Turții ziră de este locuri, de este părță și intrarea armâniei. Și nu ciudosim că belesinții avut oaspe unde ajapec armân nostru și căsolerii și de partea de veres, în coacă știp, horile țeale, mai zătute era cu armâni. Doar armaseră psâni pe tu horile, că multă fu migrația, tu că să bă, am și multă migrație, doar să și tuxiani, mult să ziră și americanii, cum mi zi de coceni. După, acei armâni, deși gărmoseanii sunt de învăligă de râul Brigalnița, ajunseră Sibă Cumanova, Dobrășana, după până Probiște, coceni, că să vă o țeau tot soniți, era singurul a noștri armâni, zboroscă de noștri, era Vinița, ea se zice Vinița. După era am dus în Viniță, am avut mulți ani. Se Echimova, este Bania, după Bania, de Socovarții, toți împlini cu armâni. De asta parte era Terenț, după Știp, horile toate în vrigă de Știp, știți că Știpul, un chiro, era mai mulți armâni decât care un chiro, zici, nu tora. Așa că, tăși, că partea de Radoviș, da, mi-a înțeleg, hori, toți era de noștri armâni. Și această situație de concentrație de armâni pe horurile a dus să avem azi, după înșiră cântători, dus pe Scopia zbănează și ea corhiră să caftă
Zveară că putelanti mileți au tot, au sculii, au radio, au tot ceva. Noi nu avem ceva. Acolo era să dară acea activitate de cântare, de adunare. Așa că putem Ani era esta? Țian să fțea esta? Am legat de țian? după anii 60, țin dat seama, testă uri, mutul este gine să zbrăm cu mită gudă, o ale mită gumă, că eu le are toate informațiile. Tot pe aradă. El era tot centrul a toate te sfeați. După, tu de momentul era și o ale Vasile, este o ale Nasi Iurghiță, cu Hie sa Maria Zicova, după de Dobrășană, înșiră Dina Cuvata, după Tego Tujar, Lila Cună, și de doar îmi pare că asta putea să facă un mare putea să termine un mare om. După care alță doar de toara mea, e asistant Algica. Cum îi zic că țau Maria Algica. După aia spuneți țau. Că macă sunt țau Vanghiu, mine e cu țăuiță. Și Așa mierli cu Mândusescu? Achim, tu Europa are emancipație. Cum zicea maia mea, oi, te ții să lândă miele de ții, tas lucază, știți, țigăr. Și de acolo este și Peroțață și are zățină și Liupca de la redacție armânească. De la redacția armânească. Acea situație de să avut armânii posibilitate să aibă compacte de un loc, a dus să aibă, că nu știam, sneja au pură, să uită pură miaresa, le scoase de obligane cadrurile de la echipele de fotbal, că vedem că Qatar să joacă sau mondialul. Echipele de fotbal de Delsinții, din spare de Jăbec, de nu știu, de Chisoleri, că avea și când se adrăvără una armonească ligă, anam se de scanti hore și am tot să sigur că să da ande era sărbătorile. Ande eu hoare ei cu așa. Așa că mine crescuitul ca mulți alți armeni, crescuitul tu este ambientul de Coceni, care mindeam că him psâni armeni, știi, cum zice Dina Cuvată, după polimul șcrângea otra armânește coți. Că Cocenii au bănată și familia lui Vasile Barba. Avea băsearică armânească și sculie armânească. După, în zeană... Nica dațel chiro. Zicea, după Mindescu, că ninti de polimul, că ninti polimul. Și după toate seare să sparsă. Mi se pare, cum am zis de tatăl meu, că eu era în toată zeană, că avea adară proiectul să aibă Icavu și sculii la armăii de Ponicvă, eu era ei, m-aș veară că iarnă spurta toate ocăre, și acele cărți sectare, mi le văzui cum e ochii. După ce nești urmată mi turnain, poi la țău unde uș, de la simănii, să le iau, nor să-i zicea, mi le iarcai toate și muri o ușă și nu le zvescu. Să mi zalim, deci sfeații ori got, gata, nu se zăpă. Așa că crescuitul este ambientul de bilinguism, ma în casă să zbura mașa armânești. Ți avea una caracteristică de armâneamie de țolchero. Mare de patriotism. Îți duchiră armânie că depusără pe tu, că să pași pe hori și duchiră că nu vă ducă pe bună ugrie și mă treatu ca fi un momentul să zbrască că, ei, ține limba, nu treacă limba armânească, nu treacă să... Eu ți snerți la care ți snerți. Mama, după mindiara ta, tu ții an să spația alexare de minduiare, că fu un hop, anda să alexini hea minduiara, tinerii când nu mata vrea cât mult să înveață armânești. Știți, când ai o limbi și când tine nu ai limba tu la sculii, nu ai, nici ți că născută că ai existenție real, că ești ca un popol. Macă este și tinerii, nu vor să adară adaptație. Ca mie au alții șorși. Cu o limbi vine religios, după vreunul să învețe o altă limbă, 3. Nicoană, o altă limbă, 4, engleză.
Noi în casă iară înățănim limba armânească. Cât putem, cu fiată. Ea nepotul o să crească cu limba italiană. Și așa este. Să dar asimilație a niclor popului, tu mărli. Este că awace unoară, tot inventul minte, ustavăsitul avionul unde capetele a arbereșilor, care zosea arbereșii de Italia, zosea Priștina la adunare albaneză și ne cunosc cum. Eu știa de noi, știu mine care e zvoită. Cum așa se zice? Cum voi asta răuați? Am dat să le avem tot în drepturile, să avem tot. Și este, ți spun căiurile pe noastră limbă tot. Deci, frate, marele pescu, măcănicul pescu. Așa este. Când nu ai una hoară, barem una hoară sivă compactă de una populație și aibă sculia coții să rămână, poate să rămână, ca să nu ai cu chirou și dară acolo ui. Așa că tot răsmerucul să ții de ce să spun alt. Cum era bânarea de apoi de adun cu alanț de acolo, Vasilii, oamenii de Vasilii? Mutea, ăsta a noastră sunt slavii, de Macedonii, nu au tot o spun, ies largul de coți, nu bune să cotă să-mi frică, și nu au avut soț, nu ținera, nu ținera, slav, nu o zic bărgări, că mie ca ținată când o zic bărgări. Ei sunt Macedonii, doar așa vine o situație tasivă, așa o dră Dumnezeu din țiană, așa avem Macedonii slavi, ce să drăm? Se trecură ți-ai 4.000 de ani de atunci. Și că crescuitul n-am mesele de ei, mi tinisea ca armân, deci născânță de fșorii se arătea curchieră să înveață armânește. Și nu putea să-ți născund în ea acasă, la mine vă să pram ceva cu tare, mai așa, te-ai găsi. Și era normală, ea să o normală. Deci după curchimul, vine o țis de ani, curchim să ascultăm muzică. Acitora vă să spun cum vine să ți se ascultă și cum să ascultă. Și este acolo să ascultă, înșiră discurile de vinili, acolo să încupur, cum încupuram? Ne ziceam și lucram, că tatăl meu era, și eu lucra, tatăl meu nu lucra. Și eu când puteam, eu ne ziceam, lucram, ne scoteam părați și ne încupuram aceste discuri. Și ne țineam. Mai eram doar pacienții soți și nu puteam să avem mult să să le cumpărăm toate și ori mine cumpăram una parte, la altă parte și ori ne le rezeam. Mine le spart să le dau 3 și după am cumpăram câte dau. Unul o deam vorbă ascultare, unul înțeleam toate mine. N-am multul de Pink Floyd, că ești un fan de... Așa asta cu adunarea de CD-uri, de casete, este un mare miracol a ta. Lipsea și să spunem, eu pisipsesc că tine mai multe adunate. Are și mine o să spun doar că are și alții că m-am mulțumit de mine. Că se că mine nu ești cu tu centrul. Năsem, Constanța are, sigur ești care unții le are uguri, că eu bănească acolo. Mine nu bănească acolo. Mine doar avui tihă că este că are eBay, are internet, poți plătesc cu PayPal și în de grevena o altă să-i vine un pachet întreg, fără inghiz de țiriuri, toate țele sunt urmănește. Ai măsurată cât ai adunată? Vără 600 de CD-uri sunt, îmi pare, vără 300-400 de casete audio. Vinilurile mai uzat tutti, mai și rămasă doi. Da, o viniluri, discul viniluri de ce ne rămasă rătăs, nu putem să leafă și nu putem să leafă, țara este unul, este de Cristian Ionescu, de dun cu Neo Ianca. Una parte este Cristian Ionescu, alta este Neo Ianca. Aceea ce bănatul americanii are un șor etnolog român care mult ne ajută în afara istoriei. El ne petrecu audio. Tu audio le-am tot, eu le-am tot și le-am tot materiale. Să le ții în mână. Să le ții în mână. Ați-a place că și audio caseta are un căsăvat, un mesi de toată nu-ți minte, tu mesi de România. Îngrăsi, nu vreau să ne petreacă, mă ne petrecu Victor Filip, e numai cel etnologul, cu el ne le petrecură audio, de oameni ca audio. De parte de Macedonii,
le-am mai uzat tutiții în șiră, mai uzat. Te știu mine. Iar maseră nica un CD, eu are un cântic românesc. Toate altele le fai mai uzat pregare. Tine ai unde alihia muzeu tora de muzica românească acolo. Acea poate suiavă, să aibă cât un muzei, poate șolul să aibă mirache să țină, tu știu, toare de oară și este. Cum să spun, este mai și una chitrițeaua, nică chitrițeaua, totul este un mozaic de muzică românească. Ne cam pe altă temă, până lipseată, desigur, tu de bisită, este mai tore, să spunem și este. Tu găsi, nu are hoară, eu are armâini, nu are hoară, eu zic hori. Adică să vă, eu nu au scoasă câte audio casetă, o chiro, să nu aibă cu cântic românesc. Așa că tine te-ai dus să coți, scoșești 3 teorii, Umui, Mirachi și Isnafi, așa? Yeah. 3 teorii. Acela ți este, ți-o dași cu Parascos și este, nu te lavdu, să spun că este maximul. Că cornetul Parascos este ca de o altă planetă, nu este de o altă. I holu adară mult, da lihia. Și este diveria, după aconiță, nu pot să spun ascultul tare. De tu vârgării avem este suntul de horli, cum era numai Dorcova, de peștera scoaseră în scântilului de al 3 ori, ma cel de Plovdiv era profesorul de muzică, el scoase de al 3 CD-uri, unul am, alante de al 2-lea. Așa că toate aceste informații le-am de oamenii, de la tine, am avut tihie că Noi să Hristusim că putuși de la dunaș tutea este că mea sunt tutii tu un loc și mai vrem să vedem văroară muzeul de muzică românească, știm sigur ai putem să aflăm Italiei. Lipsește mai și să mă arătă să le bag pe internet. E doar să spun că de găsi nu pot să duc canalare. Ce ai sunt multi, are multi. Esmi torul înapoi cum mă culchi cu muzică, știi, muzică rock. Dacă ninti sti torni acolo, că tu are legătură cu muzica, avem auzi un hăbare, întrebare de la Dini Trandu, de Americii, zice așa, de eu să vini haraua a tau și apropiarea a tau de muzica modernă, blues, rock și maxus o limba românească. Ascultă Deep Purple, Rolling Stones, ascultă Pink Floyd, Led Zeppelin. Cum tu poate să ți-ai în mine Oricăr neatu, cum vrei nu s-a untă să sună cu tare cu rock muzică. Când o din în petrecut CD-ul mea care o băgai cu toată bațe pe amplificatorul, ați referiți-vă franțean. De pale adrai copii și copiii petrecut tip dominat ăsta Amita Roibu, le duci tu radio de cap să căsara că se treabă original românesc rock. Din Itrandu nu este de pe este planetă. Eu vă spun după și asta că am un soț de tu... Este de pe planeta Avrariei din Itrandu. Nu, este tu extraterestri. Eu, Mihai Prefti, știră, mutai într-o că vezi că nu sunt de pe asta tare. Și antal zic că e așa, adra un cântic și să rămână teatru noi, tare un cântic. M-am mutat, ți-au un cântic să o dau te festivalul. Nu zâm, e că cânticul al Evanghiei, ți-au veasta rămână. Rămânească. Este mult ușor. Cu cântic, a scăpat tu găsii. Nu îndidea o dată să-ți dorm la hotel. Și cu mașină o aveam când vine cânticul ale Evanghiei, o dau cu toată tare bațe, zăștoara, zăți voi găresc că întrebam, are o dă? Nu are. Poate va era în plinul, te știu. Și când o ieși de o ducheană, zice, nu ești, stai toară, să întrețem. Hai. Așa că se spune Odine că acorchiți să-mi cumpărți ale discurii și tot vă spun în scânte momente că vreau mult să sun cu muzică, mult vreau te tâmpăi și baterie cum se face pe italiani. Și i-am cuprai, nu e părat, i-am cuprai și îi băgai tu de cocene în casă pe dau etajul, este de jos, este unică, subică, de seară, fără să vadă tatăl meu, aveam 16 ani, știți? Fără să vadă eu băgai înăuntru. Eu zis și tăhine mă lucra până o dau și mine eu lucram, învățam până unele. Vin de la sculie, cu agonie, te 5 minute de la sculie, vin
Și din ăla de jos este dada mea ca să crăță de cap. Oi, tâmpănarte vă te dare. Oi, vă scule, vă să vă scule. Da, nu te spare. Dar Alexia minduiască la cânticul care dățea, eu îmi voi da de tâmpânare, el m-a zbate și asta în stare. Bun, tată, e nea de la lucruri, o dau le segate, pregale, când o au de tâmpână. Că ce că ești slavii au actarii cor mași pe tâmpână. Râmbă, și joacă. Să prache să giude de arade, de lucruri, și nu-i sâmbătă și mâine să aibă nunță. Să prache ceva, când o au de, tu ca să uit tâmpână. Tâmpână, ți-ale mării, puterii. Care să scapă și o din cap, care scapă de șchede voși care mă treaște oameni călătoră sovet, când ca și ți vizor din tăui. Dracul să vizor. Ce-a dat, băi, șor? Mi-a uitat, voi să înveți sudare. De unde mă șcătură, de buși de carne, te om, te crescum, te să drăm om, știne, poate dar giftul, te ciucurește pe tâmpănă, e că strazile de oai că vă să le frângă tuti. Mi-a spărai greșcă sosului, tu mașina din oară și eu turnă eu ceva de oai, în tihi când ia de parazi, și cât făcut eu. Doar să-i spun al dini, cum vine, dade mea ți contactul cu muzica este rock psihedelic. Intra înăuntru, tu dă-o meu și mine aveam multe discuri, aveam necrătunță și tu le-ți-am toate. Cărți. Aveam multe cărți de știință fantastică. Am mult interes să divăsescu. Atunci nu avea televizie, nu avea radio. Avea radio, mă, nu puteai, nu avea cartoră cum este. Știrile, cărțile, ce divăsește noaptea toată, să prânze vedeala, să înviluiește mașinarea, ochii să scot, care nu aveai nici foc, tu care te învăleai cu 400 de îmbulii. Și divăsește că poți să vezi cu lampă și ce, mai că nu mai prești nu are gine ure. Și ne-a lăsat tot era un haos. Am tot haos, țin mine, știam că ar fi un ure este. Care era mele discuri, care era auțului și o discuri. Când vine un oară de o sculie, când o mutrească, tot o dă un drept. Născăsit. Tot e băgate pe radă. Seara știi, o efșor, vă ține soață, ce vă zic că nu are zic că tine, nu ține de asugure, vă zic că eu-i dada să mine, nu lucrez, vă zic că te mine, că nu scăsesc un casă. Deci mă team și nu ință, mă, că nu arăt o dău meu, zici, că știți, ți vă să ai bileai de pa. Avasă mine, eu nu știu, mine vă scăsesc cu mine, vă scăsesc. Nu vrea, iar am chisi. Bizi stea fie de pa ugurile. Eu soți încăltat, dă-i discuri, du-te caftele, tu iusul de cosul, gine. Și dar si bacu neganza minte la loc, eu prânță vedeala, o legai amplificatorul, gramofonul, de la vedeala. O disfești și o legai de acolo. Și când intra, prânță vedeala și închizește. Dar din intrando care s-a ascultat, mi se pare, nu eu sunt sigur, mi se pare de Pink Floyd, Place Dao de Umagama, albumul duplu, are un momentul dansește muzică și asta cu orchestra ură cu toate bațele. Și o băgai acolo, coții, băgai perdelul ghini, să poată să prinde videoa. Să neșul asculi, ăsta țintră, se îndreagă, aprinde videoa, încheșește ăsta, urlarea, zghilearea mea care se depăsește înapoi tu intrată și ți-am dat-o, nu treacă crepitura, treași tu putem mă ucăzi jos. Și am venit de la asculi, mutescu, îmi punați doi, și oi, macă nu mi-a gândit inima de muri, oi, ce vedeți, și mă că nu arăs, că simță, bă, de parte mai nebun. Așa că toată, sunt de șacăt, mi-o să răcate. Așa că, Nica din chiar ai cu și căile. Toată, știți, toată ușim și toată, cum mi zis și din eura țălvanghiu. Toată zic țălvanghiu. Crescui, neș, de pe si, asta liceul, și avea un profesor de istorie și acurchei să o întreb. Că cum și acurchei să spună termânii, ne spuse urețele, deși azi mizi pot să ce găsesc cu desciuntul de lichine, nu. Și după neșul economie și comerțul la Universitatea de Știp, la Facultatea de Știp, vizui mare zori, acurchiră vinturile stragă multul, toți momentul acurchim cu essa rămânește lucruri, mi străvăsi cu dină, o căftai mini, că avzam că eu să umte te rășmi, vine la unul și o întrebai, tine ești așa, mini ești, nu treacă, mini, am născând lucruri, că răzvei să vezi.
Bine, mă, după ne-am să trăim una pauză și vine momentul, toată ea, nică una spre de zile, de 84 ani, căzut un asteroid pe planetă, este a noastră. Știți asteroid, nu? Yeah. Căzut, mi-a gândit în cap și mi-a însurai. Și Neșu, îi zice la tati, era 12 de Andreu, este un mes. Dată îndrezează că mine o ai mașină, vă iau miari. Așa să mă trebuie, zic, eu iau, care va să ai? V-ați vedeți, și ne asim calea, de dea neau, și asta mă trebuie toată. Ești tu, cursișoara, ați să Randonia, care se închisește, tu stângă, ne să știi, că să tu îndreaptă nește veniță. Mine îndreșă, tu îndreaptă, să iasă Purenca Vasil, că e să iasă Salvanghiu de, iasă de la Purănie. Și nu se rai după intrai o lucru, la ea, eu lucra ea, acolo se multul pensul ajută, mas vedeam că nu putea să ducă lucrul ghini, că Iugoslavia cu să spargă. Bașa țara generația noastră, tot să multe tare cripări avură și este un câte un care vreau armasi, care nu putea să streacă, scoasă în cap, că eram cu 2 fiori. Aveați ficioriții, anda luat și poate să foți. Obdați au semintă Tania, după una obdați au semintă Nicola cu 2 fiori armași mini fără lucruri. Astea după și nicuchere meu tip să nu vă scotea că să spărzea fabrica. De eram tu în fabrică. Și o petrecui protă cum natlo vine la Italie și zici fost tu Italie că cu are liri. Au și tot avea răuțănea tot liri. Vine o să se ina se zinere se ina are liri. Când ajuns și mine o când vedea că ți liri nu să aleți le știam noi. Și așa se este unul și pe alcăturile de liri. Aoații ne întreabă, ne spune Mita Guda, zice crividolul hoară manică, de un Johnny le intră frică, care chi Maria Nică. Vanghiolul, știi? Întreabă, nu știu, de ea si vrăcând, tichiții astea. Mita Guda întreabă? Mita Guda, zice. Nu știu, eu știu. Pisipsesul că ea se zborluti un cântic. Poate, nu tu minte. Voi să spun că are un altul mită, poate fi de oțel, de Vărsacova, așa că cu Maria Gica avem unele discuții și se spun că să ducă minte și Vărsacova. Când te cum să dară? Vărsacova care nică, tincă crividol nu este mușitică. Ică, crividol care nică, tincă Vărsacova nu este mușitică. Să ducă minte și seara. Și nica una, hașotia nache, zițea și te întreabă, ți va zic ați ale zboară, ți le zic tini him alaga. Nu știu. L-ai zis că tine este zbor? Nu știu. Știam că știam eu va să știu da oguri, nu mă șună. Una ea să te duihim noi, nu ea să zărțină. Știi? Ația este una a mea și ca e, sună acasă de lichina, cei țimutescu, este un curs studiază că cel orsul unde se adră 38 ani radiodrama, știi, de iespărea americanii toți că agudiră extraterestri pe America. Și doar se zice că noi nu him de oații de pe asta planetă, am venit de pe altă planetă. Și cu carave cosmică avem depusă oații la Himalaya, când Dumnezeu din zona Bobo, ți Himalaya și a rămas numai. Gine-mă, cam în jos depusă, cam în jos și afară, munță cam imiră și zic să spască oile, și a lăsat agoațe de mutor, care o să-și țără ochii și când o veniră, și toată chinezii sunt tu ziți rămânească. După agoațe vziră, le adrară piramidele, că să aibă comunicație cu planeta lor. Știi, tu sonii, depusă la tu Balcanul și rămaseră, el lăsară în scânță de noi și o zăsără, voi vă să rămâneți oștia, noi nu mă ne astea armâni. Este un șicaie, te tuță ței că tu Balcanul nu are popul care nu zice că este n-ai mă vechiul și n-ai mă mentimeu și n-ai mă înșatlu. Toți sunt de n-ai mă vechi, cei care că părinții păpânii care nu știa să îngălțească. Și care sunt factele de este a mea înviare. Că se Alexandru Macedon zuse adrătul Egiptul tu Misuria, că se va Alexandria, dar pa zuse și chiru măvani de zuse tăși Afganistan. Că ți-a nu zuse tu Germanii, toată Germanii tu să vă să zbăra armănești.
Și este, după, și ajunsem la cea hopă anda Jumseș Italii, ziseș că era niheamă bana cazori, acolo eu tu Vasilia uitamintaș și te-ațea luașa pofăza sfudz Italii. Eu dipusești prăca, eu denăsiș și cum fu bana acolo, ți ahorhiș să lucrezi. Vine oații, cum dată ea astea oații căneli, eu în distiații calea, că era ciorul, nu era sărat. Și eu distiații calea, au ajuns și mine oații și după, proto vin neodăță 2 ani, și neodăță 4 vin și drai cărțele, documentele oații, să se mânte tot, nu? Mi luă una familie, oaia este, cum să spun, la noi tu Balcanul, nu așa noi tu Balcanul. Tu o noastră, tu Macedonia. Ja se veți și vizui venitul României, mi-o trei horile în Vărligă la fratele meu, Iori Șutaru. Și vizui horile cum sunt, ții hori aveți, cum sunt aveți. Nu sunt ca oații. Hai să zicem că aia avor mare posibilitate de adrare de una bună bană mă duneau. Horile oații era oații, sunt, eu îmi bănesc tot una hoare, ți-a să Marțanu Oliveto, ți-a una nili de vânători. Și, avem infrastructuri de prota clasă. Avem comună, avem bancă, avem poștă, avem sculii, grădiniță, tot. Iasăr, tot are. Că ce va da aia să gări Vasilia? Dar să nu făcă din ea de hori, dar să nu zică da persoane tu că se bață. Iar nu putem să ceva că dau nici 8 ani când vine, a de criza, și ori tinerii, ți era, var trăzezi în și asta, care că eu că țara fuzilă, că fișorul meu ți zis zbănează Torino. Te ui bana, te ui sculii, nu aveau awații. Nu putu să scontunează. Maneti avea lucruri, că el este tehnico audio, video și video, este organizează concerturi și te țea lucruri, dosi tu mamă că se bă. Gine. Tora, am ajuns și mine awații, 100%, să zic 100%, tot restul se lucrează tu a ieniurile și lucrează nici firme de familie. Că cum era de un chiro armăii. Era Maia, Paplu, 2 ficiori și tot se lucra cu oile. Și ca fiu și ăștia au lucruri care vă ducă voi, care vă zată cu tar, care vă smulgă, vă stundă. Mierle și-a necocherată, pânii, măcarii, producția a hranei era locală. Ideea era așa, cu ainia. Padra lui. Așa că noi de ajunsim, armasem aua. Avem posibilitatea atunci să dăm documentele umanitare, cum zic ei, și numai că nu era și tot am să zbăraște oații, că care și are a lui lucru, a lui avere, este liber, are libertatea mare. Nu ne zic că tu fabrică ți iasă de 8 ori pe un dau, să-și de poate o dau pe 6 de să știi, poți, nu poți, vrei, nu vrei, nu are bani, te vină și mine de ajuns și oații, intrau ăia oameni așiții, miulara alță, te lucrezi, și așa îngrilă, ți știi să lucrezi, și ceva. Deci nu ți știu, n-am lucrat ca nu Cum te chicăseai cu ei? Mă tream mine învățai franceză mulți ani, limba franceză. Că ți că vas mi torn înapoi tu anderatul școlie elementară 4 ani de la ținții până 8. Aveam un profesor, una descăliță, Iurcu Valeriana, care de protlu momentul ți intră tu clasă și mi-utri Vangel Kostov Ghinima, directorul școliei ei era Gheorghe Kostov, care era armân. Și mine ei de pe număr, și eu știu să mi dea că iască vrăni potăui. O Dumnezeu. Și ea se îndăse, tine știți, cafe a meu cească te pătros, să zici, zboară limba franceză, va să înveți, că nu zici, o te pată oile, Dumnezeu, mine neacu casă și pungul, tate, asta nu-i pe armânie, zice, așa și zice, ușor, nu pot să ajut ceva, mine eram picurar, zice, cum pot să ajut eu în viață? Mi-e bătămam de învățare. Când după aceea că zic că eram o betă ramese de tatăl și ațeau directorul armău și ațea că era toți că se cunoștea. După când unești tu liceul. Și
nici anul mă țineam această limbă, mai gine în auzăți 2 ani, când mi trăi, apoi a găsit că lipsește să cucească să înveți o limbă italiană, că puteam să da documentație, și mi-a zis că acolo și multul ne ajută limba armonească. Așa este. Ei toți sunt români, să semne, că șezați mâini toți sunt români. Și agonia învățai limba, era toți italiani, au acel lucru. Tot în momentul, tu lucra cu mână, nu avea măchinică cum avem azi. Avea tractor, avea totul și tot să le înveți mâini. Mi băgare pe zori, dar să le înveți toate mâini. Mi ziceam, că ți mi băgați pe care zori și că ți-au ușul, organizație, muteam unul zori și așa tins să duc este. Mine vă smoră să ies cu ușul. Am care vă le mutească lucruri. Că eu, asta e mașun, șor și un soră să organizau lucru. Și atunci nu dea de să posibilitatea să duc în timpul lucrurile. Maș că până la vreo 10 de ani, zuțea ghini, că de fapt era mamuța italiani se lucra decât o xeni. Și toată acel capital, acea avere, acei parați, and putea necochiror rămânea la. După vine alții de afară, de Bulgaria, de România, noastră, acei lucrători stagionali, sezon, cum este pe engleză, zis, ei lucrează 6-7 meși și ia parate și duc tu văsia lor. Este normal, gine este, care ați dus în ani de zile, averea să se pțelează. Și că tora venim în situația de manitia de corhim eram vărăzați inși și mamulță să se lucra, tora vihim 3 inși. Cățe, o ducim multul ghineți vă zică transformația asta de tehnologie. Tehnologia. Ție asta n-ai mai zorit ora tu a este industrie. Nu are zori ceva, cățe, nu ai oară, tine îți bați un om de sapă e că să altă lucrează ceva. Tora și tot lucrul o dară cooperativii. Se grește una cooperativă, să petrați aici. Problema este că tora cei oameni nu au praxă, nu au experiență, nu știu să lucrează gine cum lipsește. Că ca fi un lucru, de asta e de asta este oile, lipsește și tu știți lucrul să lucrezi. Că profitul după, că a gândi multul alagare după profit. Nu mă așa, toată lumea. Asta este mai important. Și ai găsit că tora acum îndusești ună pare cam mare de Dunăua, și de oameni. Nu, tora n-are, tora e cooperativă, mine grescu, a cooperativei și are cap a cooperativei, o spune, acea place să lucrezi și gata. Nu are mai multul. Minteare, că îngăceare, probleme, eu e nelantul, nu e și te doare capul. Nu. Eu sunt tuturor lucrătorii, ți ai acolo cu tine. Doar că 3 inși mai tu firmă. 3 inși și lucrăm multul. Avem mari, toate astea machini automatici. Oamenii vor să găsesc că maninte un agor va lucra 4 inși, una stămână ta să o depisească. După acasă una mașină ce are senzori, știi? Singură care ți-i spune dar cum te să o casă filizul să rupă, să tragă frânză mamutul ce se dețeață lipsește, ce lucrează de 4 inși, de 4 sfârți. Adră una tare de punere a numerelor a lucrătorilor. Nu știu, te vărăzați în vazină că cum filmul Interstellar, unde e sau actorul și toate măchinile el spune că au probleme cu GPS. Tora avem tractori cu GPS. Cu bota de Japan, adră tractor fără tractorist. Lipsește și un computer cu GPS, el îi depisește lucruri și fuză acasă. E, tehnologia zuțininte. Care regiuni de Italia, dar n-ai mai bun lugin, zicem? Toscana, Piemonte, știți, ei tot se laudă că tot e bun. Problema este, este indo de la industrie, или este de la privat. De la privatul, va calitatea mora soțână. Lipsește soțână, că mașa și poți vinde. Că să ai calitate. Că să nu ai calitate, te ștergu. Cu vindarea cum s-a, dragi lucrurile? Asta e lișor, ori ați vinză ghin? Afli lișor să-l vinză? A avut tihine cu chelu că nică de prota, o duche ugre, nică ninti de da unii șoptul amu, o duche ugre și cu chei să dar diversificație. Tu mamul te văsălii. Asem toară mult lucrăm cu tine. Ce asta ciudei.
Noi nici alții nu băgăm tușul și ei o încupăr tot. Așa avem păzare. Arica băiatul neau acolo, tu China. Toți armăni, 1,5 miliarde. Și vreau să torno după cum... A ți-ai motritor ținuti conosco, vale hibo multo zori să duchească anda pui și caia, anda zburăști de alihia. Că tine nici nu sumară, dar zis și caia. Așa, știu. Anda spui că are China 1 milion. Vreau să spun o coșă de Ionache, de unde vine asta ideea de este extraterestră, cum să spui și mai înainte. Maia mea era mult mare inteligență avea. Avea un elementul de natură și o mută pe mare nivel. Știi? Așa că era mult se găsea de stealele, mult se găsea de problema cosmosului. Așa că când noi nu eram fronim, ne cânceam un cuvântul, ne puteam, ea o scuțea este elementul, era ungul, 1,5 metri, mea, ca se confuzea de înapoi, mea nu strivesc stelele, nu se găsește de cosmosul, mea toate vă le veți. Le vedeai toate stelele atunci. Sí. Și cum vine tu ora să zburăm, cum vine de Acurhii să îngrăpsesc? E prota până la îngrăpseare, voi să ne spui ni cheamă, de protele congresi de limba și cultura armânească, eu lua și știni partii. Cum ajunsești acolo? Care sunt soții când scuși acolo? Și cum vizuștini ațeali Andrizeri, toațel Chiro? Te spot să ajung pe acolo și să spun cum e când scui cu din cuvată, că eu fost cel care mi muta. E una nuntă, vedeam că oameni vără spizia, vără în casă, vără era oaspe, Dina și tatăl toată însea. Oameni, un om de carte nu poate să autosească. Un om care îngăsește, care are, nu poate să autosească. Cică că nu știa de sculii. Aveam multe trăiențe de mulți alții. Și eu nu mine o întrebai, tine ești din coate mine ești? Dacă mine am ceva îngăsescu. Am acum mă curhițea îngăsearea mea, cum dăsi din Itrandu. Le dram textului, nu textului, care stă în minte de Johnny Bachelin în Zaire. Mine o băgai țara asta, vine toamna și cu ploile, fug rămâne toți cu oile. Și mă băgați-o pe muzică, vine toamna și cu ploile, în Zaire, știi, și cai. Asta că tu în Zaire are, că se vă rămâne cu asta. După, unde protele cântece care le știam pe rămâneaște era Mustafa. Tinele fete iar sunt mutunșată, mine n-am văzut care neată. Și dăse, după aia îi zice, ina la fata tine la mine, se face ceva scădână, era Mustafa. Și o drai pe permanește. După, ili dușu o iau Scopia, că mele cele poezie, că în primul timp mea care acolo, ne scânte să rupă, ne scânte cu coroș și cu îndui, estul nu face, și vor Evangel. Știi că vă divisească este ori? Eu țin vă smândească de tine atunci. Mi turnă acasă și zui gine tare cu ei să înveți ritmică, rima, tu ți lipsește, zboară-le, cred să vezi cum să dară poeziile. Și nu este un lucru așa ți bați pe carte și haide. Pregale, eu vin împândățeate, ni le aprochei, ne scânti. Ni le aprochei, avante, nu vrea multul care, ne scânti, buni să trăiesc. Și ațeale, după curchim să ne adunăm, noi nu puteam multul să ne Scopia, că problemele de finanțe era serioase. Și ne ziceam Scopia, ne adunam un apartament, un faniță eftimul, când omul trebuie să goți să antălgic. Trebuie să scușiți. Și capță, tine și capță, mine că, când o vezi că și ea asta imitează și aia ghini. Ghini, ea se vă sivă urile coniceaște, că noi crescum cu Santa de duntul în afară și sunt legați mult. Și ghini, ei duseră lucruri ninte, ma mine eram în aparte. Tot lucruri de organizare, de băgare pe cale, toată este revoluție armânească culturală, o rară Tina, Vanghia, Santa, o limită gura, iertatul ăsta, Atanas Iorița.
După vine un moment, o zis Evanghelie, vă să aibă congres, protul cursul de școlie românească, desi vă zvesnesc, mi sali. Mine aveam și fata atunci, și Dina, nu ies cu multul căpărasă, nu te spare că o să potească. Ai, Neșo, coții, pe zui, ține rămas și tu minte, mai că Iani Mansu, ia scapera un zoi, desi, hai, veneam desi, să o luăm desi poetesa chiar Mansu. Mine, tu, slăvi, mai înșeavără poetesa, tu ți-era moașii, vără, așa, tu de 60 ani, 70 ani. Desi, neasim-vă, vă stașone, așteptăm, ea scăperea ochii, îi vedea inima, voia scapă de ansar de oca mea și. Omul teamă și zice, hai, nu știu, nu, ce să-mi tiu grea. Când ine una că la noi, mine un mișamă și se mă treamă rămoașă și zină. Te chi cu un eu se închisam, dar teta cum ești. Asta e mine ești cu se chiră. Tine ești chiră. Ești poetesă, tu ești ani. Bravo. Apa și mărâră drăs. Altă ugri, Oli Vasile Barba, învițăm, multe ugri învițăm acoți. Ilidetul poeziei de chiră, ea lindeapsi, a ticăsi că multe ugri nu poate vără să irească, mă ia ticăsi multe ugri și mi-e băgă pe cale cu așa și se poate înșiet sau volumen, tu toară de zbară, carte toară de zbară. După una zi, e într-o minte Oli Vasile, e nea mea Risa Caterina, știi, zbăra, rămânește, eu mi-am mea asta rămână, știi, normală, nu poate să vă xeană. Și în greu una dumânică, să ină, să vangă pe prânzul oamenii. Nergă oamenii și au mutrească, nu mutrească una casă. Aceale sunt pe etajuri mai multe. Bloc cum se voi pe România. În afară are un parc, una iarbă. Știți, onsul se atât de mult, onsul pasă. Și zic, vale, ți ține ură capra oații? Cum capra ține? Și nu dați iarbă niciodată să pună, adarăți un colibuț oații un cutar și țări iarbă, ce capra, muze. Nu, nu se dă așa. Intră în casă și vale mâiare să știi, Vanghelia și zici. Ia că s-a strădă. După, măcăm, prânzul bun. Zice, Vanghelia, cum ți-ți pare oații tu Germaniei? Ore, vale. Bun e tot. Am nu am minte să Germania, că nu ți în cap, mutații ți par prea bune. Și nu are nici unde să se zbrască armonește. Nu are. Nu are zici, asta trăiesc frumuță de tu, nica azi, Turcia, gata cât tu Viena, Germania, zici, și tu armasi în unde să stivă armonește. Și asta mi are să se, mine ești cu germancă. Ai de germancă tine, deci nu. Se dea și căitoră în ea, nu duchescu ca mine care este, care zbraște armonește, care exen, care nu-i. Nu, ești cu germancă și scoase documente care mi-a șunai, avea și care cu el să arătă. Eu nu am văzut cât mult tot să arăt doi dumiații. Tine spuneai că nu are cană german să zbărat armânește și l avea Clodininti. Era în vestea al Vasile Barba. După o tănăscuie țău, tot eu cau, în altul german cu tot bealbă și totul rus. Și eu am să zbrască armânește, omul, tream răs Dumnezeu. Tu de momentul zbăra că ți-aști întorceaște, ții cap, are, ții minte, iar eu să fă. Care alții cănăscuși acloș cu care ar mânsești soț? Acela în 86 am întâlnești, neasim cu Tășului Pășancu, era stereo să se are largul vedearea televiziei, toată să spune câteva ori permanești. Toată că peri eu ghirăm, atunci era tinișor, are tu video ți-a televizia, era și Țan Santa, o gică, Maria Gică. Era una fată, una Cătărinca și una Tășulă, avea și Jimmy Pășancu, sau Tășului Pășancu. Și avea și alți români ce lipsea și tot zvetul oameni sau listă. Și așa ți mi turnai înapoi, mă brăză 7 ani, mi băgară tu pălenii, mi petrecură tu armată, un an de zile tu ex-Iugoslavia. Mi turnai înapoi, iară din înză se mută acolo. Tora vă zici mini, să aibă congres, să aibă îngăceare, va să ne chisim. Deci vine Vanghelia, Santa, mini, Gena Nacos, îmi pare că era așa cosit. Neasimă coții, era și Oli Vasile Esosi, doamna Estu Iurița, Nasi, Oli Nasi Iurița. Coții ți vizui că se că tot momentul noi armăi o cherem calea. Că era momentul când nică stănea limba din hoară, limba originală armonească,
că lipsea maș da streacă tu sculii. Codificația limbii e putea să dară nică de coții, că tot cel momentul avea oameni de gălții, de România, de Torveni și de toată părță, de Tumărichii, ciufecul era a venit de Tumărichii. Deci vine una, dau părță, una parte era, așadar, n-au scriare, una parte era, e veacă scriare. Mi trazi sau ciufecul, zice, și urele, bre, oale. Vă spătim după ale României în dreptul de auto. Nu este noastră, este cristiană. Că se sună doamna noastră, se mea, ar veni, și drară bitului. Este Macedonia și drară. Grecia e unii 800, una spânghezi, maninte, nu știu, nu se minte. Lipsea și noi, când o curhim, atunci. Nu e problemă. Una curhitură să aibă. Tora este momentul, după nu are să nu putem. Și vine până tusonii de avut mari discuții în și din cu Ole Vasile Barba sau un tară de tusonii iar adopțiră una rezoluție, ți poate să vă băgată să folosească și ația scherare și o altă scherare. Așa, nu se dară lucrurile așa, să ne-am înviare. Dacă ziceai de Chira Maninti, avem o întrebare de la Chira Manțu care te întreabă care fu prota poema îngrăpsită pe armenești, masă ți-i minti. Prota poema fu permanește sa Stavrăndonia Sânzănată. Ea o știi, o are o îngrăpsit și o tare. Și vreau să spun că ea fu, după dină, fu ea ceea ce îi băgă pe cale. După de 88 de ani, îi trapșu, într-o an apoi, vizui că după avem adunări multe, ne ascundeam pe Scopie, pe acel apartament, ne adunam cu acel, toți ne știm noi care eram. Ma tută vărie o oară acei de Scopie și știu, mine eram în parte, ne pot zic că mine eram organizatorul. Mine puteam, n-ai mai mult ce era în ea, tu minte, și 86 ani, unde ne asim la prota zi și zici, ale, dați-ni casete cântiți. Și se auzi zise, cel ce era cu un german, zise, și dară vă răzați, că și eu ne drău una casetă maș. De cântiți de prota casetă audio de veria țin și eu astăzi cânti cu vini toamna și cu poile. Mi se pare că e de verie, că eu originalul nici nu am. Și nu am văzut, nici am barem copertină să știu care o drăși cum ăla. Ai îngrăpsit, dau cărți de poemati permanești, Toară de zboară și Invictus. Da. Cum lu așa este apofasi? Să îngrăpsești și ți an le scusești este cărță? Este cărță, acel portul lumea ia să de unde eram tine. Le-ai iuva acolo în vărliga de tine? Poți să le spui, ni cheamă? Le-ai iuva în vărliga de tine cărțile? Nu le-am. Nu le-am. De eu nu pot să spun că după nu pot să mă Și după una altă persoană care intră în bana mea și care nici m-a mutat în de posibilitate să ne mirghe, este Lila Cona de Belgrad. Ea în grijă, zice, Ivan, eu ai un alt unul, am dus și ceva, Invictus, ea petrați din imătora, ea mi dispare, că era mai copte poeziile. Așa că nu avem multul care îndrezer cu Lila, îi se răsiră în scânte, uri în scânte, nu mă îndreaptă uri și scoase cartea Belgrad. Așa este. E ora, să spun că mine am un alt volumen, nu știu când o văseasă. Mea, ca asta n-a întrebat și Chira, dis nou. Ne-a întrebat despre Toară de zboară și Invictus, der si ai tu lucru văr altă carte. Blues Armănescu. Lipsește să vățea carte. Mai problema este că am de udivăsescu și șet cu Nicuchir, și Olea Țelvanghiu. Deci, Toară ce Sălsescu este, după mine udivăsescu, care lângă se să vrea, hai de astea, hai alte vă să găsim. Mă Toară de oară ies cu mult o căsat cu bana, așa știți. Am de zic cu... Lipsește să bați un vade, să spună tu, ațel chiro, va să iasă cartea. Îți da Dumnezeu să pot să scot. Că are un altul extraterestru, după ce ți-i duce o minte, este Alexandru Gică, și el este de altă planetă, și am de cărțile, și am văzut Dumnezeu una oară să-l bagă și... Emisura și aici să rămâi de pe altă planetă, cât sunt tu? Are mulță? Mulță, be, tora aia și cel de gărții Vasilis Nițiacos, nu cum să cel scoase... Nițiacos, e. Cântisle e multă mușate, de olele. Acel
este sturlo culturii românești. Asta e acel cele că ne interesește tare muzică, de mine fu un mare haral. Doar desi vă să da altă muzică. Toți noi armâni ți ascultăm acele cântițe de pe Paestu CD Olele, era un mare haral. Că mine nu ești cu muziciști și nu pot să găsesc cum este dată o grea. Desi interesește, nu. Mă așa mult cu mine. Texturile, deci nu găsesc ghinui, nu te texturile, bă, ceva ce găsesc. Mate muzica che saște șorul și o întreb cum este dată, este una perfecție. Perfecție. Așa că Alexandru zice că vă răspund că eu dar multe cărți și eu îmi dă una propunere de Ivaniu Răzvei să vă scoatem o carte. Și tot mi gândesc, nu știu că vă să cească Snergu iar a București, zina coții, la armâi cățăcă și România. Te așteptăm parau. Voi vreau să spun care alte un altă augurie care închisi până eram o tutelie. Azi noi ce avem? Ce nu avem? Avem tot. Avem tot. Avem limbă codificată. O daule redacție armănești de la Skopje, de Macedonie, de radio și de la televizie. Avem un altul extraterestru, este Toma Enache, care a dat filmul protos și redacția armănească de România. Așa că limba este mai uză codificată. Ce vă zic că ca film, toți armânii trebuie să se îngățească, să zbrască, așa că cum să alege de la care dialectul ta sebă una, cu dictatura a țău dialectul, ta spate sebă ca una limbă literală la toți armânii. Armasi maș scriarea sebă unificată, unul are tot, și cât este de zori să se apofosească acest lucru? Multul efco poate să la rău. Este maș una amin de oței ți o duc lumea ază, până dumizații de ază, maș un nică amin să zică. Noi tipsăm că vă odrăm totul. Voi tinerii, vă zic, noi veche, ne zem tu ani. Așa că voi tineri rămâne mult sunt că rău să vească, că voi aveți, ce nu avem doar noi? Nu avem una coordinație. Nu vă zic că Consiliul Armănesc nu a drăit ceva. Poate, că poate. Că zicești de Consiliu și ați Costa Chianacheu, zici că lipsește stimintul lucrurilor Consiliului. Ce? Zburai de Consiliu, doar armăilor. Și zici Costa Chianacheu, zici că lipsește stimini tu lucrurile de la Consiliul Armăilor, că așteaptă pandesi de la tine. Sì, tot este Consiliul, să o dăm noi armânii, tot este pe nivelul personal, privat. Problema este că intrăm în instituțiile a Vasiliei Măgăunii. Himă coți. Este adrată. Ved că doar are eforturi să dară să aibă tu grădiniță să zbrască, să aibă descălițe de niște fișori tare. Este vasibă un bun amintatic. Care să nu avem un ajutor, înseamnă de Europa unic, Europa ca una identitate europeană. Știi care e lucruria? Europa nu va sminduiască vără oară tiarmăi, Maxus. Știu. Armăii lipsește să află căiurile către Europa. Știu, vă zic un exemplu. Mi-i dau maș un exemplu. E că altă vără mare putere. Fără de este micul ajutor, noi singur nu putem să dăm ceva. Că multe ca fiul Vasilie Tubăcanul, și Italia, avură îngăseare și ajutor de oameni, de la ei, și structurile se dea de posibilitate. Asta este mai minduare, doar cât vă scoate în jos, se vă gine. Vreau să spun că când au ajuns la această tetelie și intră internetul și când au radio armănescu pe internet, ved că ceva nu se rășește, și îngrăsesc, și stau în grașă, care e așa tine, să-i spun tine, că nu se rășește, în care e scurpan, că tine așa, e cu Gigi Șutaru. Dă-i tine Skype-ul unde, Skype, în făm, frate, ce frate, ce domnule, zalim, nătrăm, na făm, eu este de sucovarce, aproape de noștri armâni. Ui părinții, că nu știu, dar tată, nu știu.
Și el adră una ugurie care mie tot nu vreau să dară. Dar să aibă una colaborare, una adunare de toată este inteligența armănească. Așa că el le adună toate emisiunile de Sydney, de Melbourne, de Skopje, de la voi, de Constanța, le băgă tu în site-ul și ca fi om putea să vadă. Coțea, să dară și creșterea limbii. Tu de cărții ies oameni ce îngălțesc fenomenal. Are zboară ca mine că noi le aveam greșite. E că nu le aveam greșite, mă. A noastră tehnologie, a noastră bană, cum era cu oile, noi nu aveam ațea cum avea Căsăbianie. Yeah. Noi ne drăm n-ale zboară, neologismi cu muzic, ne drăm până până eram a noastră identitate. Cât ne asim, tu pe că să bați, vrei, nu vrei, o prochi, ațea ți se da. De la radio la televizie, cafezul. E mai este ordinare de moabeți permânești pe Facebook, de li ajută mult ta să învățăm n-ale zboară, ta să ne cunoștem cu alți arămâni și ații chirană dau un altă hăbare, zici că de om la cel ți spuneai tine de gârții, era stereo abrazii, de la livăzli de paicu, era studentul atunci, că nu era zborul de stereo calogherul cu televizia. Atunci autosesc cu mine. Așa zice că era zborul de stereo abrazii. Am bine, atunci autosesc cu mine, că muzică în zeamă poate să. Și trec ani, aducerea la minte, știi, să salve de să dar. Și ce vreau altă să zburăm, toră, care alte... Îi spuni cum vizuși tine lucrul adrat atunci la ațelii congresii de limba și cultura armânească, ți toară, alăsară, titini și ti armânami? Multul. Fără ațele uguriice, o cășcură armâname. Cât vrem noi să cunoaștem, cât nu vrem. Așa este. Închisarea de cop ugriile, că cum închisarea ugriile de la generația o limită gudă, generația Nasi Iurița, acei că să adunară Skopje și atunci o toțeau care de comunismul adară una societate, mă cum o pătizare societatea a soslor armăilor, nu armăilor, ma a soslor armăilor. Eu, acea noastră arhivă armănească, este o limită gudă. A altă arhivă este din acovat. Mie tot ne ziceam, atunci, vreau oameni, adrați-vă memoare, care să nu vrei să, nu poți să îngălțești și nu vrei, bagă să registrați ora telefonului, este Biblia noastră, care poate de cafea unde începe și spuneți despre asta. Și bagă să spuneți să ții aia dată și cum deci care era în vărigă de tine, ta să armână ceva. Că acela meu vrea de să armână ceva, poate fi de o limită, numiatul fratele meu, tatăl meu, care era un alt om de diametri, unii n-au ajutat să răstrăi zusit o anumtă iubatul României și o registră numtă tot. Și o ținea acea casetă și vine și mi crescuine, cheamă și îmi zice, n-ați șoare asta, casetă că mă știne vă țin. Și asta am fost prota casetă care mine și astăzi o am. După aia curchiră să iasă casetele Pulesci, se Avantă, Maria Zicu, Tegu, acei toți stare, acolo să mi toate le adunam. Dar să rămână. Așa că are un debitului, știu că au zis că le are toate emisiunile pe limba românească de la Tibet. Tutti până nu știu de să banică, mă, le avea nică de prota, se registra până putu. Este un mare copus și este un lucru, să le aduni, este tutti, cum adunați tine CD-uri, ploaci, la țele de vinil, cum zis de alții că adunar actări emisii, este un copus mult mare și v-aș să-și nihea mirachiș, cam mult chiro. Vreau să spun și un alt lucru. Armonii de Skopje, Santa era cu Santa Gică, care adară susată de focă și adară nu permanească, iar Vanghia și Orsali, ale Vanghia Maria Zicu, așa alță că nu știam, din cuvată. Și tu, sala de știp, nu aveai acul iușloros, eram plină. Mă, tora poți să mă lavdu. Nu aveți ceva de la televizie, nu era una ugurie, ți putea să aibă interes. Și ne un meu soț mită de Sărăclină, el avea
камера ти регистрари, зашмита дънju регистрари, есе кацека вазина, есе дископия, а kada snovem se registram țiva sarmână. Da se mini nu registrăm atent că război nas, mini pe număr, melim pe vinăș, o registrai toată nunta rămânească ți-a zarmasi și o are pe internet. Și după o registrăm și fundarea Societății Santa Zurzu, fundarea Lice Roșii de Veles, concertul Evanghi, am să pe videocasetă, care fu un mare augurie, că se că protegi și una doamna noastră, mână, poetesă, să organizează tărgurii, să spună tu că se armările nu i-am în casă, să dă necucherată. Și alte augurii, care este o conversiare, căță, pictoară, cultură. Voi să ziți care poți, vă rădit poemat le îngrăsite de tine. Te asta nu mi drept și nu te îndrepsești. Nu mi drept și te asta vrei, ca să insultă toate de eu să spui că care zipun, eu nu pot spune. Masina și tu minte, vără, care, nu știu, care ți-are stare. Tora o te întreb tine, ți-ai minte când ai ținut seara de poezie în București? Când o cântași tine, un cântec cu mine? Așa e. E cel cântec, este cântecul românesc, nou imn românesc, știi? Tora vă le spun zboarele și că cum eu nu pot să țin minte. Deci, că acel cântecul rai te soarme, că ea smărtă pe slav și calea imnul și vărligă mutescu de vără parte sau de cântecul românesc. Boace că se sută de tine rămuliare, de mutul n-am văzut tare cântare. Și ați inii boacea ta când o registrară, toți pare-mi șapă. Așa că ea cântă cântecul românesc. Mai una hopă, doi fișori, un hop și-mi sară un covantul și au suță și o graște, mă nu pe limba ei, nu pe limba mea, pe xeana limba. Așa este tragedia noastră azi, nu-i tragedie. Situația reală a rămâna mea. Trebuie să mi tornu când îi zici ăla de maia mea, că era una figură de referimentul de Maria Beza, suportarea Veles și a curchieră vără nepoții, vără nepatele, smeastecă. Știa, nu vrea să află, de mai e pe tot, așa e sună că noi. E important de asta, cum vă zbăneți ține tu bani, numai și se vă rămâne că rămân. Și eu când mi sărai, trecuam unul 84 și doar iau de mână sau vanghiu. Că știi că un chiro nu era mine tată, eu nu puteai să o bag până de moarte și zic că pe numă a dat de mei zoică. Olei și olei. Olei și olei. Și iau de mână și ai venit veles. Și era ghinarul. Am avea în cheamă de soare și mai în afară pe terasă. Că ți-au le case, doi frați sunt tu dau casele chete și au balcone mari. Și în afară și zucă pe camnă și mie zic că le aliță și tot la tastini, mine vă să zbroscă. Și îi zic că mai e, am pe limba slavă. Bună ziua. Ți se îngrește pe limba slavă. E, nu zic și mi-i zosei, de să-i asta ești necuchieră. Este. De o facă tare mădrează, că li cu navi, perii mădrează, bușticare slavă, urută, Doamne, zalim. Că ți-a nățul așa ți-au iar el pură, lui, că ți-a zis că mută și atât. Mai e, toară, nu se face o vreme, este, ți cred că e slavă. Știu, avansă-te, ți-are vrei. Ui, nu vrea să vrea vorhi nică mamutii. Și asta tăcu, plică capul inii și te țălmită. Îmi iară să o limită fratele tatăl și când o văzea, că nu știa, ți-a să împărțătare, haide cu închier și mai mult, este... Oare să-și mai... Păi, vezi, este mutușată, este vestă, mutu, tine, zdangă, tine cap gros, vă ipotește, este vrei. Un mes de zile nu-i zbără. Cum ziceam, de tot n-a și căile. Sunt ugrii care armântul aduce la minte. Are și nebuni ugrii, tovana mă, care snule, că țecă, cum îmi zice că așa te inache și care sunt că unii trei, îmi zice, și iatru vă văsească mine doar la toți, nu, este voi singur să le dați trei. Vasie iaturi de extraterestri. Extraterestri, și.
Ați avut una mea idee manenti, depois te de cau să alichid cu este mobete, el pe Bagdad, cum este permanece, o fundare Armâniei, Bagdad și a mers Bagdad. Și el este un idee fi un bun om, un mare om. Ții minte ești are nădii de limba armânească? Mi desfăcare. Că intră nou unicu chirtul băcau și pe care le intrează este necicliser și încăcerea n-am de nici populi. Tora vor să dare un open Balkan. Nu poți să te găsească țiva zică tine să prindă mașină și neză Ceșca, neză Franții, neză can nu te cărteaște. Mine coțe Andonergo, coțe tu Macedonii, o cafe 300 km lipsește de năsescu, deci cât maxă pe cel să zbraște, pe cel untrește, că ți poți să iasă, că oamenii să măcare este, se implică măcare, vom compra de tuchiane. Aseale ugurii le zăptăsescu libertatea. Vreți, nu vreți, nu vreți, nu vor, poporul lipsește să aproache un cuvânt, spre că noastră că existează. Uguria, pregale pe ea va să îndreagă. Că va atrage de căiuri. Bărnurile noastre va sacața este un lucru. Noi armâie him armasim toată psăini. Ți vă zic că vă spun unul urii că nu știu dar vă implicitez. Armâie vă le aibă în dreptul când vă schiar armâie. Nu când vă schiar armâie ca popol. Acei care sunt pe putere. Că mai zătă toate văsările după că era armâie pe putere. Care era mamăre semnul de singurii populi ce era tu iubănează. Când este ugurie va să îndreagă, vă zic că nu are să aibă frică de armâie. Frică de armâie nu are mamut, așa te astea. Așa că noi, pregare pe care vinim pentru voi, tinerii, ved că multul universități cu mare calitate, noi eram de magnicul nivel un chero, din simtul Europa. Nu le știam limbile xiane. Porque xiaia este ugurie. Să poate să se pe nivelul lui. Doar voi veniți pe cel liber, să puteți să ne ziceți între univers să araș ceva cu Erasmus. Este zile avem un proiect Erasmus cu multe văsile. Unul ugri, vizui trastoria cu acest bagaj. Ania mi pitesea la oi, în bagaj măcar își bere la bagaj, ceva tot ce ai trastorii. Că cum era armâni? Le băgai ceva te armâni ca să le intre ca maghine tu cărțună. Ai, ghine marcă. Să vezi să sunt ugri. Tora seara la Andrei și una pită, mâine va le duc și una pită armânească. Peter rămânesc, doar să ducă minte, știe Aurica Piha. Aia să o țin și minte. Și aia o să ună de ceale extraterestri. Dar vine mă vorbește în țănură, în spari, atunci o țănură cu cum era numai, nu Căciandone, cum era numai de Constanța? Mariana Budeș Caciandone, Mariana Caciandone Budeș. Budeș este numai de mărtat. Și vine Aurica Piha și na viziune că era și tacu piceava marele nostru om. Eu tinisescu, și vine acolo și Vanghe, hai să dar interviu. Vine că scoate registratorul când îmi plin de farină. Deci orică, cum puteți de trecut sinurile deci cu octare gurie deci cu farină. Oi, Vanghe, îndrezeam pite și zvârsea farină. 2000 zale, deci eu știu că rămânele sunt totuși atare pite, mă. Poate când să vă spuneți. Mea că zburăși de Santa Gica, tu mă beta tora seara, zi bună seara și să spui de senica împiltești cusiță. Nu știu ție asta este lucru? Cusiță. Desi împiltești cusiță. Nu știu ți vă zic că mă găsești, aia este sigur aia se vor ugri. Ia ceva un vărmobete de delesinții. Eu țin minte, mine nu țin minte. Ce să... Mea tricut oara, ajunsim tricut de mai multe de una sihati de când și dăm de zbor, napruchem de bitisită, știu că avem tot na multe de zburare. Voi mai să dimândă oații că Hașotienache spune că andavazinia oații tu Românii te așteaptă să da multe casete, așa cum să tăxi mai mulți ani înapoi. Tu bitisit avem ațele întrebări, ținu sunt uzorite până de seare, să-ne spuni protații zbor armânesc cu țarii Hari. Armâname. Zborul armânesc este armânesc român. Aceea mea este emblemul meu, că aceea asta e enormă, aceea vorbesc pe român, aceea să
Bucurească Armân, Minescu, Armânescu, Armân. Asta e Finește Armânescu Armân. Așa. Armânescu Armân. Și altul zbor Armânescu de Țarihari. Nu are armân care nu va esos lor parazii. Euro. Dumnezeu de azi, asta e euro. Și daua întrebare este ți mâncare armânească Țarihari. Mine esco expertul de mâncare, li mutu știu ghinită slimâcă, asta dar. Maca și expertul tu adrarea ghinului, lipsește și expertul știa adrarea măcariei, că ghinul cu mâncarea îți dădea doar. Nu, tatul meu nu are, mi-a văzut că ți-a seama că ceva că dacă era zile, tine ai nicu chiră lipsește, ia să dară să guri. Nicu chiră să dară măcare, tine nu mi face mine, eu te slavă Vasile, vă slavă, mă, te măcare nu văzut, știu, cine dară măcare pita armânească, când aveți cu praș, ațea oare? Da, cu praș. Ți-aia asta e a noastră, măcare care și un studiu că e tot avem niște cade tu arânză. Și avem o cum adras pita cu caș, pita de praș cu caș și fără caș? Mine voi maș cu praș. Maș cu praș, fără altul ceva. Și ațea o dară ți-au vanghiu, nu zic numai că nu face și nu poți și ea le dară când după toată ea este acasată că ea se pasă plângă să are lucruri, ideea de lucruri și cu nipotlo ea și zi pânează italiano scrisă mult andare unzește mult cu tine nipotlo așa îmi pare și se duce și de asta mult nașcă este idiot ca noi am că se spun că zade pare ugurile tot dia să că ți-ai de vant pat toate bunele de la noi, toate ține bune de la lanță. Și ați adus Sonia întrebare, ți cânti armânescu Țarihari mult, ți cânti armânescu ai mult tu mirachi. Are, τώρα mi-a băgat o pizori temindioare. Au Hrista Stereo, asociație cânti cu Hagi Stereo Cernic Mari. Sau este imnul armânescu. Imnul armânescu, nu are să zbrăm. Da, are un ihoția, spune multă perifanie, multă săltănată. Da, sunt o cântiții care sunt nu că este santa cu acitoră, cânti că lui Johnny Rămânhim nu înzeaște, este tare nu-mi tărmânească ale vanghi. E tora va să duc și aminte să nu mă greșesc, avea un tandem tu măgădunii, era John Lennon și Paul McCartney armonește, era Dina Covata cu Tego Tujar. El se scoase cântiții ochero, n-am zboară. De alte cântiții ți este de România, știi, este formația detalii care CD-uri nu zic ceva, că vă zic că ea salvată un cuvânt. Nu, de ele nu ziceam ceva. Nu. Măcar acel ți este o dragi cu parascus, n-am zboară. Acolo ți este. Ma, este formația cală, ți o drară părmăteftul și cămenă, cânticul părmăteftul ți o drară. Părmăteftul, e. Mini sam puterii, care vă îi bag toți cu cicioare goale pe turzăsim. Că cea că lipsește să scoată pe că este capul de operă, să vrea să scoată pe țea de unoară, să găsească că tare ugurie nu lipsește să rămână nescoase pe audio, video, material. Așa este. După Vală Petrițem Hăbari. După de gății care se vorbească de Dardaculi, te spun, are un Gorvoghetas, pese uștiți audit are să, cum este, să are multe când îți înșate. Ne hărsim să avem ahăti urnechi de cântiți armânești să-ți țau harești, în arisescu și anau multul de multul. Mea că ajuns into bitisita de moabeti, nici nu știm cum tricu aproape un sfati și jumătate. Noi putem să ducem nica în intimul abete, am pisipsescu că motritoria noștri armasiră ni cheamă. Da, și altă oară vă care seasă cartea Buză Rămânescu, atunci putem să adrăm nica una emisii. Ne hărsim că avem de adun cu noi tora seara mea și motritori de Americii și de Germanii și de Republica Macedonia de Nord, era Santa Gica, Mita Guda.
și deaua din România, și va ști alti Vasilină Motrire. China nu are can, de China, că nu au cană și de China. De China, eu sigur avea armâni de China tora seara. Extraterestri, nu mai zicem că era tu sau de adun cu noi, care ați vrei să spun eu în zbora și tu bitisit. Mi găsesc că ingrit. Și mi-e dat unul bileaie că țea că mini tot an de India o ugur când mi depăsesc dintre televizorului și mă trec cu fotbalul. Toată seara lipsească pe oxesc, că se vine pe este țeaste nicuchiră așino, nu este că meșe, o altă că meșe. Nu era că zori că masa avea văr jocții, eu juca pareia armâna mea, ba ziceam că era și zori, ama că tora seara nu juca văr pareia armâna mea. Nu era de ajuns să ne pare că jucarea pareia armâna mea oați tu Elveția, ele cu Iura, tu Italia, ni pare că da. Tu Avstrii când a fură Avstrii era. Nu putu iznerga mea, vreau să iau mașină, să nerg și să curchesc sau ulul, armâna mea. V-a spus să dar este un lucru peste 2 ani, că a curhira îndrizările arati în alantul campionat, așa că pareia armâna mea va sibă și peste 2 ani, nu mă atați în minte tora eu va sibă, am avut să dăm hăbare de cu chiro. Am îndrec cu un tiniche gol de caș, știi, am mâinit cu un tăseatul chiro. Se iau un ciumagă să gotească și să ur toți vă salvă că noi care chem rămâie. Așa și bă, v-ați ține minte și v-ați aducem aminte și ațăia, să nu agășești să cașlu. Hăriosi mă bătea de tora seara, hărioși mutritoria noștri că răbdară de nămutrire și ne vedem alantă joi cu altul oaspite de ei. Haristă multul, seară bună!